Vedeți, imagine imediat cu acest podcast și cu povestea lui Tibi Ușeriu, care spune atunci când nu mai poți, mai poți puțin. Ei bine, oameni buni, până atunci îl avem alături de noi pe Paul Angelescu, este corespondentul știrilor Pro TV. S-a întors ieri în București după vreo 10 zile petrecute în prima linie a frontului din Ucraina. Trebuia să fie acolo încă un om din echipa voastră, dar tu ai venit doar alături de noi cu Mihai Bucșa, este cameraman, și trebuia să mai fie și Bogdan, care Bogdan era asistent de cameraman, șofer, omul care era cu voi, nu? Da, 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 salut. Era cu noi, în siguranță în București. Culmea, n-a avut emoții în alea 10 zile, dar a zis că are prea mari emoții să apară la televizor. A zis că în Ucraina cu noi se întoarce dacă mai avem nevoie, uite, dar la acolo, televizor... Noi îl vedem măcar într-o poză. Da, da. Eu mă bucur în primul rând că sunteți bine, că v-ați întors cu bine. Asta contează, pentru că am văzut niște imagini cu tine. La un moment dat făceai un reportaj și se auzeau sirenele și trebuia să te adăpostești și la un... Uite, aici fugeai să te adăpostești. Nu știu unde te duceai să te adăpostești, că la un moment dat tot în câmp erai. Unde vezi cu ochii. Unde vezi cu ochii, ăsta-i sentimentul când auzi acolo aproape sirene. De un perete, aproape de un șanț, dacă îl vezi. Dar n-aș putea să spun așa că e o rețetă, nu cred că e o rețetă. Dar știi ce vreau să te întreb? Ce au zis ai tăi, familia ta, când ai plecat acolo? Și familiile voastre, de fapt, ce au zis? Pentru că nu e ușor să afli că, mamă, pleacă tata, soțul, copilul până lumea asta nebună, în război. Prietena m-a susținut foarte mult, părinții evident îngrijorați, chiar m-am văzut în dimineața în care am plecat, m-a sunat producătorul general al știrilor, mi-a spus la 6 dimineața trezește-te, război, trebuie să intri în direct prin telefon, am intrat prin telefon, după aia m-am dus la ei mei, trebuia să-l duc pe tatăl meu la spital, la o consultație și în mașină le-am spus că s-ar putea să plec, dar nu sunt sigur, cel mai probabil nu, dar să vedem. Ca să-i liniștești. Nu, nici eu nu știam sigur. Aveam bagajele făcute pentru 6-7 zile, dar nu știam sigur, urma să avem o ședință în redacție. Și decizia am luat-o pe la 2. După amiaza, parcă, i-am sunat, le-am spus, m-au susținut, mi-este clar, nici nu vreau să mă gândesc prin ce au trecut. Zilele alea în care se gândeau că se poate întâmpla absolut orice. Ai fost la Odessa și se poate întâmpla să fie un bombardament, pentru că n-ai fost numai acolo și normal că orice părinte te îngrijorezi. Evident. La tine cum a fost, Mihai? Pe mine m-au susținut iubita din fericire și eu am un băiețel, Filip, și el a înțeles. I-am povestit. Câți ani are Filip? 7 ani. 7 ani. Să stăiască și ai spus că pleci unde? Am spus că plec într-o zonă periculoasă și care vrea o să... Bine, în care se întâmplă ceva grav. Nu ai spus că pleci la război. Nu i-am spus. N-am folosit cuvântul război. Nu. I-am spus că cineva mare și puternic vrea să cucerească o zonă mai mică și acolo se întâmplă. Să ajungă. Ce înseamnă să fii reporter de război, știi? Sunt niște reguli ca să fii în siguranță? Nu știu să spun foarte clar, pentru că e prima astfel de experiență. Am mai fost la cutremur în Nepal, am fost la revolte de stradă în Grecia, în Turcia... E prima oară când mergem la război, cred că pentru Mihai la fel, nu? Și pentru mine război a fost prima experiență, da. Am citit mult despre asta, am vorbit cu lume, am încercat uităm să... Te uiți pe YouTube, vezi ce e, cum e, dar când ești acolo, presiunea e alta. Da. Ce să spun, nu știu, îți faci tot felul de planuri. Pleci dimineața, zici vreau să ajung în punctul, din punctul A în punctul B. Hai să vedem ce se întâmplă dacă pe traseu, nu știu, se ridică un pod sau aruncă în aer un pod ca să nu o ia rușii mai la vest. Care ar fi drumul pe unde putem socolim? Ce se întâmplă dacă o să fim prinși în mijlocul unui schimb de focuri? Dacă e vorba de soldați, dacă e un bombardament, dacă sunt elicoptere. Am vorbit între noi și am decis dacă vedem elicoptere sau tancuri, primul lucru pe care îl facem e să oprim mașina și să fugim din mașină pe câmp, gândindu-ne că mai degrabă ținta o să fie mașina mai mare, mai vizibilă pentru un elicopter decât noi alergând pe câmp. În același timp, în perioada aia, cred că o echipă de jurnaliști britanici a fost rănită. Alate, nu? Da, da, da. Dar era la Kiev și era o zonă mult mai periculoasă decât zona unde am fost noi. Și noi am fost în est, spre Crimea, Herson, Nicolaev, orașe unde s-au dus lupte, care în momentul de față sunt fie atacate de ruși, fie sub control rusesc. În schimb, în Kiev erau deja în oraș și cred că era următorul nivel de periculozitate unde s-a întâmplat ce s-a întâmplat cu colegii de la Sky News. La un moment dat, voi erați într-un oraș care era bombardant în timpul în care voi erați acolo cu echipa și filmați, că a stat într-un adăpost, nu?
Sirene. Da, sirene. Deci au fost mai multe situații. La un moment dat filmam niște case care erau lângă o bază militară și se pare că unele dintre rachetele trase de armata rusă nu și-au nimerit ținta militară și au căzut pe casele oamenilor din localitate, cam la 15 km nord de Odessa. Și ne-am gândit, ok, s-a întâmplat deja tot ce trebuia să se întâmple, hai să vorbim cu oamenii, să înțelegem cât de mare a fost distrugerea, să vedem dacă au fost răniți, dacă au fost victime. Și în timp ce luam un interviu, au început din nou să sune alarmele antiaeriene. Era fix momentul pe care le arătam mai devreme, în care fugeam, de ne întrebai unde fugi. Da. Și a mai fost un moment înainte de live, într-un live la 19, tot așa. Ne-am refugiat într-un adăpost subteran. Asta este o imagine surprinsă de voi, nu, Mihai? Da. La Odessa, unde practic acolo ce se întâmpla? Își l-au rămas bun? Da. Bărbații rămâneau, femeile și copiii plecau. E dramatic, da. Și îți dai seama deciziile pe care trebuie să le ia ucrainienii. Știi, te gândești că sunt niște decizii pe care în Europa, pe continentul ăsta, în 2022, nu vei mai ajunge vreodată să le iei. Și n-ai cum să nu cred că ai cum să le înțelegi decât dacă treci prin situația asta. Adică trebuie la un moment dat să decizi, ok, ce-i spun copilului, cum mă despar sau nu de soț, de iubit, da? Care este gradul de toleranță? La cât alarmă antiaeriană, la al câtelea bombardament consider că nu mai sunt sigur? Cât de departe trebuie să fie sau aproape trebuie să fie tancurile încât eu să decid că îmi las casa în urmă, că îmi las orașul în urmă, că îmi las țara în urmă, nu știu ce o să mai întâmple, nu știu când o să mai învăț tot ce am agonisit o viață întreagă, nu știu când o să mai învăț soțul, nu știu ce se întâmplă dacă ai un bolnav de cancer în familie care trebuie să facă tratament, dacă ai o femeie gravidă în luna nouă, da? Ce se întâmplă? Te riști, mergi pe coridorul de evacuare, dar s-ar putea stai 2-3 zile, timp în care salvarea nu o să ajungă la tine că e prea aglomerat, sau rămâi în orașul care ar putea să fie cucerit? Cu părinții tăi ce faci? Cu bunicii? Că sunt vârstă. Știi ce vreau să te întreb, Paul? Sunt încă mesaje de la oameni, și asta spuneam și înainte să intrăm în direct, care spun, ai, domnule, că nu e niciun război. E totul așa, o făcătură. Ok, eu nu știu ce am putea noi ca jurnalist să facem mai mult. Dar hai să ne gândim puțin logic. În războiul ăsta, cine sunt implicați, da? Deci ai ucrainienii, ai Federația Rusă, și ai țările din vest cu diverse tipuri de implicare și mesaje. Federația Rusă recunoaște acest război. Ucraina recunoaște acest război. Toate țările din vest recunosc acest război. Deci nu este nici măcar o parte în toată această poveste, da? Tragică, o tragedie, de o scară inimaginabilă. Da? Nu există nici măcar o parte care să zică, domne, nu e așa. A, că unii zic că, domne, noi am cucerit mai mult, alții zic, nu, au cucerit mai puțin. Ai vorba despre război. Dar nimeni nu contestă faptul că există luptele astea, că există bombardament, că există refugiați, îi vezi la tine, în țară, oamenii ăia. De ce să plece sute de mii de oameni să vină în România, așa, dintr-o dată, peste noapte, ca să ce? Vor să trăiască. Cam asta e povestea și câteodată nici eu nu înțeleg mesajele astea, dar mă bucur că ai putut să spui și tu lucrurile astea, un om care ai fost 10 zile acolo, pe front, știi? Da, și... Cât, acum, sincer, pe final, așa, cât de tare va afecta deplasarea, Mihai? Oboseala se acumulează, dorm pe seară în reprize de câte 2:30, pentru că la 8:30 e prima alarmă, pe urmă e la 2:30, pe urmă e la 5:30. Asta e legat de oboseală și clar că sunteți afectați, dar psihic, emoțional, iarăși, emoțional. Vezi așa de multe familii care se despart, mamele cu copii care vor să iasă din țară, rămân bărbații, te domină așa sentimentul ăsta. Și până la urmă, da. Eu sunt încă pe robot automat, cumva, cred, emoțional. Nu știu dacă am făcut decompresia încă, să-mi dau seama ce am văzut. Ce am simțit a fost oboseala foarte mare și în ultimele 2-3 zile simțeam că trebuie să iau niște decizii pentru noi toți. Exact. Și că s-a acumulat atât de mult oboseală încât simțeam că, ok, poate nu mai au deciziile cât de lucid ar trebui, nu mai sunt atât de lucid cât ar trebui să fiu în situația asta.
Eu vă mulțumesc mult că ați trecut pe la noi. Mai vedem încă o dată fotografia și mă bucur că v-ați întors cu bine, că sunteți sănătoși, asta e tot ce contează. Aveam fotografia aia la început unde erați toți trei, adică era și Bogdan cel care n-a apărut astăzi. Și am mai avut pe cineva, ți-am spus, de Alexandru, care a fost traducătorul nostru, primului reportaj. Uite, aici sunteți voi trei și în același timp a fost Alexandru, un reporter din Republica... Cameraman, jurnalist, cameraman în Republica Moldova, care odată ce ne-am întâlnit și ne-a fost traducător, 23 de ani, primului reportaj, cod la cod, făcut cu noi, în fiecare zi a făcut reportaj, a fost reportaj de război. Incredibil. Mulțumesc mult de tot că ați trecut, să fiți sănătoși, să aveți mulțumim pentru liniște. Și liniște să avem cu toții, cam asta e tot ce ne dorim.